Te-am strigat cu disperare, cu înfrigurare și plângând. Am auzit o voce blândă și uimitoare răspunzând. Te-am rugat să-mi dai lumină, călăuzire înțeleaptă. Cu nesfârșită bunătate mi-ai spus numai atât. Așteaptă. Să aștept? Dar ce să aștept? De ce? Stăteam înfrânt și rătăcit. Oare e mâna ta prea scurtă? Urechea ta n-a auzit? În genunchi, a câtea oară te-am implorat un semn să-mi dai? Vreau un răspuns la rugăciune. Spune-mi mergi sau spune-mi stai. M-ai învățat să vin la tine, să cer, să cred și voi primi. Ai promis că ești cu mine și că mă ajuți oriunde aș fi. Dar mă simțeam pierdut și singur și strigam. Tu răspundeai în șoaptă, cu dragoste și cu răbdare, copilul meu iubit, așteaptă. Eram dezamăgit și totul mi se părea cumplit. Nedrept, priveam spre cer cu neputință, să mai aștept, dar ce să aștept? Atunci ai coborât la mine și m-ai privit în ochi, plângeai, mi-ai spus, doreai un semn, o voce, atât e tot ce-ți dorai? Aș fi putut să clatin munții, să întunec soarele pe cer. Aș fi putut să aprind văzduhul, să înviez pe cei ce pierd. Dacă ți-aș arăta într-una ce să alegi să-ți fie bine, tu ai avea răspuns la toate, dar nu m-ai întâlnit pe mine. Nu ai putea simți iubirea cu care înconjuri pe cei sfinți. Nu ai putea primi puterea pe care o dau celor înfrânți. N-ai așteptat tăcut o rază să alunge norii disperării. Nu ai simțit odihna sfântă venită în urma încercării. N-ai ști să umbli prin credință. N-ai mai vedea că-s lângă tine. Inima ta cea zbuciumată nu s-ar mai odihni în mine. Nu ai cunoaște revărsarea iubirii mele pe deplin, când Duhul Sfânt îți umple viața cu pace și cu har divin. Dacă durerea ta a ține o clipă, nu ai mai lupta. Nu ai cunoaște biruința ce poți o ai prin jertfa mea. S-ar împlini visele tale, dar dorul meu s-ar spulbera. N-aș mai putea să fac din tine o perlă în comoara mea. Deci, fiul meu, mergi prin furtună, gândind la zilele senine, știind că cel mai mare dar e să mă întâlnești pe mine, chiar dacă nu găsești răspunsuri. Și viața pare prea neadreaptă. Să-ți amintești că sunt cu tine, chiar și atunci când spun, așteaptă. Amin.